S-au distrat cât pentru 2 ani de restricții. Așa a fost atmosfera în județul Buzău de 1 mai. Oamenii au ieșit la iarbă verde, s-au prins în hore și au încins grătarele. Micul românesc a fost regele din farfurie, iar pentru a satisface toată cererea clienților în carmangeriile tradiționale, s-a muncit zile la rând. Până și restaurantele de lux au pregătit meniuri speciale care s-au învârtit în jurul micului românesc. Regele sărbătorii de 1 mai a fost micul românesc. În această carmangerie din Buzău s-a lucrat de zor pentru ca în galantare să fie mici proaspeți pentru grătarele de 1 mai. Pentru ca micul să fie gustos, trebuie preparat doar din carne proaspătă autohtonă. Pregătim o rețetă de mici. Folosim carne românească, nimic de import, de vită în special și puțin porc. Începem cu sarea, care este cea mai importantă în preparat. Piperul. Cimbru. Și aici avem boiau pentru culoare. Și depinde de fiecare rețetă în parte și puțin ardei. Tăvile de mici se umplu una câte una, iar de aici până în galantare nu mai este decât un pas. Producătorii au avut vânzări record, fiind primul an de după pandemie în care restricțiile au dispărut. Anul acesta, pentru că măsurile s-au relaxat, oamenii sunt mai dornici de grătare, de petreceri. Simțim o creștere și o cerere crescută și din partea restaurantelor Horeca pentru partea de mici și grătare, tot ce înseamnă ceafă afumată, maturată, tot ce înseamnă această parte de bucuria 1 mai muncitoresc autohton. Și bineînțeles că pentru asta și noi ne-am pregătit cu o producție mai mare de pastă de mici. Anul trecut am avut vânzări bune, pentru că chiar dacă oamenii nu au avut aceeași libertate, au preferat totuși să facă în familie mese și grătare. Și anul acesta preconizăm o creștere față de anul trecut. Pentru cele 2 zile de vânzări care au fost vânzările de focuri anul trecut, am avut 300 de kilograme de pastă de mici. Anul acesta preconizăm o vânzare cu 20% mai mare decât atunci. Proprietara carmangeriei are și un restaurant în care se servesc preparate fine dining, iar micul românesc a devenit ingredientul principal, fiind reinterpretat într-o farfurie mai aparte. Pentru 1 mai am pregătit un preparat special cu tradiții românești. Am reinterpretat micul cu totul diferit, de la materia primă tradițională, pe care o știm cu toții, cartoful care este copt 5 ore la 45 de grade la cuptor, în untură de rață, este un fondant cartof, cu o maioneză făcută de casă, cu mărar și sosul franțuzesc Dijon. Restaurantul nostru este un restaurant românesc, în schimb reinterpretează produsele tradiționale, autentice românești, chiar atestate tradițional, cu partea de bucătărie franțuzească, unde noi suntem înscriși la Institutul Culinar Franțuzesc Escoffier, și de aici și partea de fine dining pe care o găsiți în restaurantul nostru, de reinterpretare a acestei gastronomii a noastre, chiar și în această farfurie de micul tradițional de 1 mai, într-o parte mai rafinată, un pic dusă la o parte de artă culinară. Prețul micilor a fost cu 10% mai mare față de anul trecut. Asta pentru că au existat scumpiri la carnea de porc și vită, dar în pofida prețurilor, românii s-au distrat și au mâncat mici pe săturate.